Lăsați-ne singuri. Nu ți-e frică să rămâi în aceeași încăpere cu mine? Nu mi-a fost niciodată frică de tine. Nu te cred. Ai venit să te mândrești cu încheierea cel mai important caz din cariera ta? Nu-ți dă atâta importanță. Am avut cazuri mult mai complicate. Nu mă subestima. M-ai prins după aproape 2 ani. Sunt cel mai tare infractor pe care l-ai avut. Am avut de-a face cu infractori mult mai tari decât tine. Și mult mai deștepți. Și la fel de carismatici. Care a fost planul tău final? Să mă omori și pe mine, nu? Nu. Minți. M-ai otrăvit. Ai vrut să mă omori. Nu. Dacă vrem să te omori, erai moartă, Angela. Te-am otrăvit că mă încurcăiți, băgai nasul peste tot. Mai am o ultimă întrebare. Și aș vrea să-mi răspunzi dacă poți fără să-ți bați joc. Ok. Nu regrezi nimic din tot ce ai făcut? Nu, chiar nu regret nimic. Nu pot să înțeleg ce e în mintea ta. O să-ți explic dacă mă mai vizitezi. O să stau aici mult timp, poți să mă vizitezi când vrei. Nici măcar în visele tale. Hai, Angela. Măcar răsfățul ăsta lasă-mi. Eu te aștept. Ce cauți aici? Mi-a dor de tine, Angela. N-ai venit să mă vizitezi. Eu nu sunt aici. Mă visezi. Nu! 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 Ce cu tine? Ai avut un coșmar? Da. Poate că e din cauza stresului. Ești mereu încordată. Da, poate ai dreptate. Ar trebui să te mai relaxezi. Mă duc la bucătărie. Vrei să-ți aduc ceva de băut? Nu. Dacă ai nevoie de ceva, îmi spui, da? În după amiaza asta a venit în sfârșit ordinul tău de transfer. În câteva zile vei pleca de aici și vom uita că ai fost vreodată. Și de ce nu mă privești în ochi, Angela? Nu spune că nu ți-e teamă de mine? Ai îmbătrânit, Popescu? La vârsta asta nu știi foarte multe lucruri pe care ar fi trebuit să le știi deja. Ți-am spus de foarte multe ori că nu mi-e frică de tine. Mi s-o fi părut. Mai mult ca sigur, ca de fiecare dată. Bună, Angela, am venit să... Flori, așteaptă-mă afară. Flori, așteaptă-mă afară, te rog, gardian! Mă iertați, i-a spus că n-are voie să intre, de-aia... Poftiți, domnișoara. Scuză-mă, stabilisem... Flori, știu ce am stabilit, așteaptă-mă afară. De ce n-ai lăsat-o? Pentru că o protejez, Popescu. Sunt inofensiv. E însărcinată. Va avea un copil cu iubitul ei. Și e foarte sensibilă. Poftim? Nu te așteptai la asta, nu? Tot se putrăzește în pușcărie ca un șobolan. Iar ea își vede în continuare de viață. E foarte fericită, să știi. Te-a uitat de mult. Acum nu se gândește decât la nuntă.
Minți? Nu. Și aștept cu nerăbdare ziua în care voi veni și îți voi arăta pozele de la nuntă. Cred că o să te acomodezi repede. Ești obișnuit cu mutatul la o închisoare la alta, nu? Poți să dau un telefon, te rog? Și cu cine vrei tu să vorbești la telefon? Am auzit că nici avocatul nu prea te invită. Te rog. Tratează-mă ca pe un om. Un minut, Popescu, atât. Doar un minut. Întocmai am să fac. Ce vrei? Sora ta mi-a spus că ești însărcinată, e adevărat? Flori, spune-mi adevărul. Da, sunt însărcinată. E al meu, nu? Nu. Nu minți. E al meu. În câte luni ești? Asta nu-i treaba ta. Flori, te rog. E treaba mea. Spune-mi adevărul, e copilul meu, nu-i așa? Și la ce ți-ar folosi dacă ți-ar spune că e al tău? Am dreptul să știu, Flori. Ești la pușcărie. Dacă ar fi al tău, nici măcar n-ai putea să te ocupi de el. Asta e treaba mea. Te rog, spune-mi. E copilul meu. Asta nu te privește. E numai și numai problema mea. Lasă-mă în pace, copilul ăsta e al meu. Nu mă mai căuta, Cristian. Vreau să uiți că exist. Nu pot, Flori, eu te-am ales. Iar eu l-am ales pe Silviu, un bărbat care nu există. Tu, Cristian Popescu, ești o minciună. Înțelegi? Scoate-mă din viața ta, lasă-mă în pace. Flori? Flori, Gata cu telefonul, ajunge. te rog frumos, nu am încheiat convorbirea. Lasă-mă să mai... Nu-mi pasă mie dacă ai terminat sau nu. Ai avut noroc. Că ai fost băiat pinuș și că mai servi cu țigări, că altfel nu te lăsau să dai nici telefonul ăla. Înțelege, nu se mai poate. Ajunge. Cine ești tu să îmi dai mie voie să... Potolește de Popescu! Nu te potolești! Lasă că o să te aranjeze pe tine, ai înțeles? Aranjez-o pe toți. Bună dimineața, Cati. Bună dimineața. Vreau și eu cafea în birou, da? Sigur, o aduc imediat. Ce mai faceți? Bine. Bine. Tu? Minunat. Lasă-l încolo de capsator, că nu vreau să te lovești și la celălalt ochi. Stai liniștită, că am eu grijă. Da. Sunt gata, Cati. Cu ce începem azi? Dar ce energie ai azi. Și ce față luminoasă. Da? Ți se pare? Valentina e la fel de luminoasă în fiecare zi. Mulțumesc. Dar nu mi-am făcut nimic special. Adică m-am dat cu puțin machiaj cât să prind culoare în obraj. Nu. E ceva mai mult de atât. Ochișorii ăștia ai tăi Nu, Cati, nu. La ochi nu m-am dat cu nimic, jur. nu e vorba de machiaj. Ai o lumină, o strălucire specială în ochi. Au. Ți-am spus eu. Popescu? Ce surpriză! Nu credeam să-ți mai aud vocea vreodată. Ți-a fost dor de mine, te pomenești? Deloc. Acum am o viață liniștită și mi-e foarte bine așa. Dar nu înțeleg cum de mai ești în viață. Până la urmă cred că ești nemuritor. Da, însă Gagara, fii atent, am o treabă pentru tine. Îmi pare rău, dar m-am retras. Ai, nu mă nebune. Și ce, te faci apicultor? Actor? Cuvântul ăsta nu există în vocabularul tău. Și nici al meu. De când v-au arestat pe toți și eu am scăpat, mi-am jurat că mă fac băiat cu minte. Acum mă ocup de altceva. N-am cum să te mai ajut. Mă, băiatule, eu nu-ți cer o favoare, îți dau un ordin. Nu mai ești în situația de a-mi da mie ordine. Și la prânaie.
De ce nu îți vezi tu de viața ta și unde te faci băiat cu minte? Omule, eu știu unde locuiești. Oamenii ăștia nu te caută pentru că eu mi-am asumat responsabilitatea încă unui cap de acuzare. Dacă le spun că tu ești mâna machiavelică care l-a otrăvit pe Tudor Preda, o să vină să te caute. Așadar, fă ce spun sau eu o să spun ce nu trebuie. Hei, stai calm, nu trebuie să ajungem până acolo. Uite ce trebuie să faci. Te rog, interesează-te cine este domnul cu care umblă Florin Istrate. Istrate? Are vreo legătură cu prietena ta, Angela Istrate? Sunt un fel de surori. Și ce-ți pasă ție? Îmi pasă chip de lut. Fă ce spun. Execută-te. Cine a norocit? Valentina, trebuia să-ți notezi. Da, eu... Adu-ți aminte că am vorbit la telefon și ți-am spus să-mi programezi întâlniri. Sigur că mi-amintesc și chiar am notat. Cred că le-am lăsat în biroul domnului Emil. Sigur le-am lăsat acolo. Sunt perfect, draga mea. Tu ar trebui să fii dată în judecată pentru declarații mincinoase. Ce e? Valentina! Ce e? Ce s-a întâmplat? Stai! Doamne, asta mai lipsea. Asta mai lipsea. Nu știu dacă mă crezi, dar evaluam un caz. Ofeream consiliere juridică. Eu am plecat. Vă sun diseară să vă spun exact ce întâlnire aveți mâine. Da. La revedere, doamnă avocat. Du-te, Valentina. Dane, N-am nevoie de predicile tale. n-ai nevoie de predici. Tu ești nebun la cap? Ce sa hotel sau birou? Tu realizezi că sunt camere de supraveghere, că te pot vedea paznici, ești chiar atât de idiot? Mie tot timpul mi-a plăcut să fiu privit în timp ce... Măi, băiete, poți să fii serios odată în viața ta? Bine, domnule avocat. Dacă dumneavoastră spuneți că doctorul și-a făcut treaba foarte bine, vă cred pe cuvânt. Am să renunț la plângere. Foarte bine. Atunci o să suspend și eu procedura. Noapte bună. Noapte bună.